Bună, dragi, bine v-am văzut pe canalul meu de YouTube, eu sunt mai cu voi, cum vedeți, pentru că face rutina mea de dimineață și mi-am pregătit tot ceea ce fac eu de dimineață, adică 4 deja făcut. Eu sunt încă în pijamale și am mâncat. Deci o să urmeze să stai haine, să mă schimb, să-mi caut haine și să fac uitiți. Bine, asta fac eu zi de zi, pentru că sunt am desenată. O să-i vin după ce am terminat. Am venit! Am trimis hainele, mi-am pregătit hainele cu care o să mă schimb, dar acum urmează accesorile pe care o să mi le pun și make-up-ul meu care mi-l fac ca un mini make-up. O să-i vin după. Ok, am venit! Știu că ați putea ciudat, așa am filmat, dar e bine. M-am dat cu un pic de e-mail cu un fai de pula pe mou și așa apare celușurile de buze pe care mi le-am dat. Începem cu ochii, m-am dat cu acest rimel care îmi place, mai am unul. Asta de asta e subție și asta negru e guros. M-am dat cu acest luș de buze. E de la Miss Poity și vi-l recomand pentru că am foarte multe de la Miss Poity și e foarte bun. Asta că e tot la fel de la Lux și e tot bun. Cu acest Fight Move și am avut și o roză move și fiindcă sunt amândouă move, am făcut niște zâmbăiele. Am dat cu parfum, cu acest parfum de la Giovanni, care îmi place. Și cu acest pârguiel. Bine, cu ăsta m-am de prima dată. Și acum urmează accesorile în afară de sasul meu. Ok, am revenit, mi-am pus accesorile. Această bursară, acestea care e mâne și această bursară. Bine, nu cred că o să le știm pentru că mă deranjează astea care au ieșit. Și urmează să fac părul. I-am făcut și părul și urmează să mă schimb cu hainele pe care mi le-am pus. Ok, m-am schimbat. Am terminat tot. Asta a fost deci mini rutina mea. Pentru că rutina mea e mult mai mult și cum am spus și în episoade, în videoclipurile de fapt. Mai devreme am un timp și trebuie să-l respect, pentru că dacă nu se taie tot. Azi voi veni cu primul episod din serialul pe care o să-l fac. Voi să-l urmăriți. Vă pup!